votează primar de nădejde. Mare majoritate a rutelor de transport care circulă în diverse direcții ale Republicii Moldova, pornește aici, grație profesionalismului dumneavoastră, atitudinii și imparțialității pe care o aveți, desigur că reușiți să asigurați un trafic foarte fluidizat, cu toate problemele existente, diferit gen, și pentru lucrul acesta chiar vreau să vă mulțumesc. Eu, ultimii 4 ani de zile, am fost consilier municipal în Consiliul Municipal Chișinău, prezident singurul, consilier din partea Partidului Democrat, dumneavoastră fiind chișinăuieni, probabil că din când în când mai conectați televizorul și mai privească ceva din ce se întâmplă în Consiliul Municipal, probabil că ați văzut câte spectacole, așa în ghilimele, de prost gust se întâmplau acolo și vă spun că foarte des eu, fiind bălțean așa cum este și domnul director al dumneavoastră și având o educație așa cum m-au educat și părinții în școală, mă simțeam foarte și foarte prost în acest anturaj, pentru că niciodată nu am agreat un limbaj licențios, un limbaj urât niciodată, nu am agreat bădărânismul, dacă doriți să zic așa, în comportament, oriunde nu m-aș afla. Întotdeauna am tins ca în echipa mea, în jurul meu, oamenii din jur să fie oameni cu adevărat de calitate, oameni care au educație, oameni care au un comportament adecvat, oameni care pot să comunice, să discuți și să soluționeze niște probleme. Vorbesc despre acest lucru pentru că atunci când vom veni la data de 14 la alegeri, trebuie să facem o alegere înțeleaptă, să facem o alegere în favoarea la tot ceea ce este frumos, tot ceea ce poate să aducă plus valoare. Calității vieții fiecare din noi, aspectul orașului, serviciilor, calității serviciilor pe care le obținem și le utilizăm fiecare din noi. Dar pentru a da aceste utilități, trebuie să ne gândim cine trebuie să fie în fruntea primăriei. Totul depinde de prima persoană, de primarul general. Dacă noi am fi avut un primar înțelept, un primar care ar fi dorit, că ar fi găsit în sine demnitate, înțelepciune și educație, subliniez acest lucru, ca să aibă o lucrare cu Consiliul Municipal, să nu se certe, să găsească tangență pe diferite probleme care au fost, eu sunt convins că situația a fost alta. De aceea noi, echipa Partidului Democrat, în aceste alegeri, venim cu o doamnă în fruntea listei, doamna Monica Băbuc. Doamna Monica Băbuc, ministru de Grevata Culturii, iar dumneavoastră, aflându-se 2 ani în fruntea Ministerului Culturii, a făcut atât de multe lucruri utile și importante pentru țară, cât nu au făcut toți bărbații ministri culturii luați împreună. Doar câteva exemple. Circul din Chișinău este un simbol al capitalei. Este cel ce ne reprezintă pe noi ca capitală a Republicii Moldova. Țineți minte, 16 ani de zile această instituție nu a mai funcționat. A fost distrusă trupa circului, s-au vândut animalele și păsările dresate care mai erau acolo și cineva deja a pus ochii pe această clădire pentru a o preface într-o piață sau într-o altă instituție cu interes comercial. Doamna Monica Băbuc, venindă în funcție, a spus nu, circul aparține legii țării, circul aparține orașului și republicii și copiilor care cresc și trebuie să vadă spectacolul la circul. Și a găsit fără surse financiare de buget, a găsit posibilități să reanimeze această instituție. Astăzi, grație contribuții mai multor agenții economici, avem o sală mică, 300 de locuri, nu cred că e așa de mic, 300 de locuri. Avem o trupă a cercului, avem animale dresate, avem finanțare, avem perspectiva ca să deschidem și arena mare și să lucrează pe acest segment. Dumnezeu, fără surse financiare de buget, a reușit să găsească bani pentru a reconstrui capital sala de ordine. E aici la o mână. E aici în apropiere. Sala de ordine care iarăși este un simbol al Chișinăului. Practic, într-un an de zile, această sală de ordine va avea un alt aspect. Deci există un mecanism stabilit prin lege, parteneriatul public-privat, pentru a acorda niște servicii, primăria vine cu partea ei de contribuție și agentul economic-privat vine cu partea lui. Nu trebuie să se ocupe întreprinderea municipală, de exemplu, de evacuarea deșeurilor din Chișinău, pentru că există practica mondială, experiența mondială. Înseamnă că trebuie găsit niște mecanisme economice și financiare care ar fi capabile să atragă investițiile private, în așa mod că această investiție să se recupereze într-o perioadă nu de 15, 20 sau 30 de ani, dar de 5, 6, 10 ani maximum.
De ce trebuie să ne gândim care ar fi mecanismele respective? Noi avem în echipa noastră profesori universitari care au specializări foarte, foarte importante pe segmentul transportului. Avem în echipa noastră specialiști care au consultat companii mari din Est, din Vest, mai bine zis, din Germania, pe aspectul transportului. De ce? Vă asigur că într-o perioadă foarte scurtă de timp vom veni cu un concept foarte, foarte clar și fezabil în ce ține de descărcarea centrului orașului de transport și reorganizarea în așa modă transportului, ca pe străzile arterii principale să circule doar unități de transport de capacitate mare, autobuse, troleibuse, alte unități de transport care au capacitate mare, în așa mod ca cetățenii Chișinăului, locuitorii Chișinăului venind la serviciu să nu fie scoși ca din cutie de conserve dimineața, îmi dau bine seama cum se simt doamnele, în deosebire când ies în aceste rutiere, trebuie să vină la serviciu ori seara când plecăm spre casă. Votează Primar de Nădejde.